nu știu să găzgagești cu telefonul, pe cuvânt. Apar site-uri de matrimoniale, am intrat și eu ca prostul și văd pe una, acolo numai capul se vedea. Mă zic, de unde ești? Din Ciolpani. Unde vine asta? Între București și Ploiești. Vă garantez că grasa aia nu încăpea între București și Ploiești. Aia e. M-am dus la întâlnire. Mă zic că e grasă. Ne-am întâlnit aici, în față, la... Nici nu știu ce era în spatele ei, că nu se vedea nimic. Intercontinental, nu știu. Nu se vedea nimic. Luasem niște bani la mine să o scot în oraș, la masă. Când am văzut cât e de grasă, m-am dus acasă, am mai luat niște bani. Bă, mare rău, mă. Mare rău. Ne-am dus la restaurant, la primul fel și-a comandat o bucățică de vită, la felul 2 restul vacii. Mare, mă. Am făcut nuntă cu ea, la noi la nuntă. Din partea ei au venit 3 autocare, într-unul erau invitați, în 2 era ea. Am fost la biserică, se uita popa când la ea, când la biserică, zice, no, nu încape. Casa Domnului. Am dus-o acasă, mă rog, unde aveam terenul, că am făcut casa în jurul ei. Bă, mare, mă. Intra în magazin să-și cumpere pantofi, începea să plângă. Mă strânge și se referea la magazin. Mare. Eu cu burtă, ea grasă, când o luam în brațe și vreau să-i spun ceva, o sunam. Așa, mă... Eu am luat-o de nevastă, alții o ocoleau după regula giratoriului. În unele localități era trecută pe hartă. Ce să fac? Grasă. Problema mea era cum scap de grasă. Caut alta mai mare să o mănânce pasta. Am avut noroc, am murit. Mormântarea a avut loc pe data de 16 decembrie, 17 decembrie, 18 decembrie, 19 decembrie. Pe 20 au luat pauză groparii, erau rupți. 21, 22, mă rog. După care am găsit alta, slabă. Mamă, zic, nici nu știu cum am găsit. Am o perie de aia de curățat părul de muță de pe tricou. Zic, să rămână, ce faci? Bă, slabă. E rău. A căzut de la balcon de la etajul 3, a făcut o oră până jos. Bă, nici nu-i trebuia curea, ajungea ca tarama. Dar, când era mică a avut păduche. Dacă își băga dopuri în urechi, se întâlneau dopurile. Și-a luat ochelari, făcea naveta de la o lentilă. Slabă rău. Mai slabă că ea nu e decât națională de fotbal a României, credeți-mă. Am scăpat și de asta, nu știu cum, am strănutat. Hapciu nu mai era. Și am găsit alta. Proastă? Băi, nu știu cum să vă explic. Nu știa când s-a născut Alexandru Vlahuță. Apropo, ați mai văzut așa proaste? Bă, proaste rău de tot. Făcea tir cu arcul, ăsta era sportul ei preferat. Trăgea cu... Venea acasă cu capul spart. I-am zis, fă, dă drumul la sfoară, nu la lemn. Băiatule. Am scăpat și de asta, Doamne ajută, și am găsit alta urâtă. Eu când am văzut, am vrut să o împușc. Am scos pistolul, am tras în ea, a ieșit glonțul un pic, eu în așa ceva nu intru. I-am aruncat o grenadă, am scos cu i-am aruncat grenadă, s-a oprit grenada în aer. Ce daune să-i mai fac?
Am fost cu ea la mormântare la unchiul meu, s-a ridicat unchiul meu din coșciug. Renunț, bagați-o pe asta. Băi, urâtă rău, mă. I-a luat casa foc, s-au culcat furtunele pompierilor. Am fost cu ea la grădina zoologică, plăteau maimuțele să o vadă. Ce râde felul, băi? Am fost cu ea la film, la Godzilla. N-a vrut Godzilla să apară pe ecran. Plângea de după un bloc. Hai, fă dracu acasă, te vede Godzilla, moare la jumatea filmului, dăm banii oamenilor înapoi. Nu? Am scăpat și de asta. Am pus-o să uite în oglindă. Nu știu, n-am noroc la gagici. Umblu și eu prin restaurante, prin baruri, prin cârciuni, să fac cunoștință, să socializez. Le văd câte 6 la masă, bă, nu le văd fețele, numai vârful capului, că sunt toate pe Facebook. Tic, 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 tic. Era una singură la masă, butona acolo. Tic, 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 tic. Săru mâna, eu sunt Radu, să facem cunoștință. Mai întâi să-mi dai ad, să-ți văd pozele. Păi ce poze, că sunt eu aici, uite-te la mine, n-am încredere. Mai întâi să-mi dai like la poze, după aia stăm de vorbă. Bă, și m-am învățat așa, unde văd poze, like. Unghiuțe frumii, like. Eu. Cana mea de ceai, like și comment, o ce cană. V-ați stâmpit la cap cu telefoanele astea, nu o să vă mai întâlniți live, o să faceți sex virtual, o să vă căsătoriți pe net, chiar cum ar fi o nuntă pe net. Mirele pe un laptop, mireasa pe un laptop și popa cu tableta. Dragi followers, ne-am adunat aici spre a uni pe cei doi tineri în taina Windows-ului. Dar înainte de asta, haideți să rostim cu toții jurămintele noastre, contul nostru, care ești în ceruri, sfințească-se username-ul tău, vie parola ta, facă-se logarea ta. Precum pe net, așa și pe Wi-Fi. Like-ul nostru cel de toate zilele, dă-ni-l nou astăzi și ne share-uiește nouă postările noastre, precum și noi share-uim prietenilor noștri. Și nu ne duce pe noi în recycle bin. Și ne izbăvește de cel WhatsApp, că a ta este logarea și check-in-ul și postarea, cum și pururea și netul netului. Domnului să ne logăm, Doamne, share-uiește.